Bună, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia. Astăzi vă invit să pregătim o prăjitură cu mere absolut delicioasă, cu origine din Bulgaria. Este, cred că, una din cele mai simple rețete pe care le-am întâlnit. Trebuie să recunosc că modul de preparare puțin m-a șocat, însă rezultatul final m-a surprins plăcut, motiv pentru care am ținut neapărat să împart rețeta și cu voi. Haideți să începem! Ne vom ocupa mai întâi de ingredientele uscate. Într-un bol încăpător unim împreună făina, grișul, zahărul, praful de copt și sarea și amestecăm totul bine. La dorință puteți adăuga și scorțișoară sau zahăr vanilat. Eu le-am omis pentru că vreau să scot în evidență mai mult însuși gustul de mere. În esență, asta e tot ce avem de făcut pentru blat, nu avem ingrediente lichide. Iar acum să trecem la mere. Vom avea nevoie în jur de 1,5 kg de mere sau aproximativ 8-9 mere mari. Îndepărtăm coaja și dăm fiecare măr pe răzătoare. Puteți adăuga puțin suc de lămâie la mere, însă ele oricum se vor întuneca puțin, însă acest lucru nu este critic în această rețetă. În continuare vom asambla prăjitura într-o formă rotundă cu diametrul de 20 de cm, acoperită la bază cu hârtie de copt și unsă pe margini cu puțin unt. Vom lua aproximativ o pătrime din ingredientele uscate și vom presăra un strat subțire și uniform la baza formei. Acesta este primul strat. Peste acest strat vom adăuga o treime din mere. Distribuim merele într-un strat uniform și le apăsăm cu lingura ca în felul următor. După care adăugăm încă o pătrime din ingredientele uscate și repetăm exact la fel. Deci în total trebuie să avem 4 straturi de ingrediente uscate și 3 straturi de mere. Sucul de mere care s-a adunat în bol nu-l aruncăm, cu cât mai mult suc avem cu atât mai bine. Îl adăugăm neapărat împreună cu merele. Merele vor mai lăsa suc și în timpul coacerii și anume acest factor va lega împreună ingredientele uscate. Cum spuneam, mi s-a părut foarte ciudată această metodă, nu credeam la început că o să-mi iasă ceva, însă vă asigur că funcționează. Înainte de coacere vom da pe răzătoare unt foarte rece. Eu am lăsat untul la congelator cu o oră înainte de a pregăti prăjitura. Untul rece ne va obține o crustă crocantă la suprafață. Presărăm de asemenea și puțin zahăr. Eu am folosit zahăr brun și am ales să adaug și un strat de fulgi de migdale. Dăm prăjitura la cuptorul preîncălzit la 190 de grade pentru aproximativ o oră. Prăjitura s-a rumenit frumos. O lăsăm să se răcească în formă pentru cel puțin o oră înainte de a o scoate. Pentru că complimentează perfect aroma de mere, eu am hotărât să servesc prăjitura cu caramel. Rețeta caramelului o veți putea accesa în descrierea acestui video. Se poate însă presăra și cu zahăr pudră. Prăjitura a ieșit foarte aromată, platurile care s-au format în timpul coacerii sunt foarte gingașe, iar sucul merelor a oferit prăjiturii umiditatea perfectă. Dacă veți pregăti această rețetă, cu siguranță vă recomand să includeți și caramelul, pentru că e o combinație superbă. Linkul către rețeta integrală scrisă, cât și alte rețete interesante, le puteți accesa în descrierea acestui video. Chiar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună!
Pa, pa!